Bă, vreau și eu un silk touch, aveți ceva? Cred că mă am doi la farma. Uite, mă joc Fizz, mă. Bă, Bă, ce voi jucați, bă? Ce te joci, bă? nu trec pe Minecraft. Treci dracu calculatorul. Bai jocuri de-alea în calculator. Nu, pe bune, bă, ce fac eu aici, Bă, mă? nu te mai mergi odată, să vezi. Cum fac rău să stau normal fără silk touch? Fac mă Răjeți, FIFA, nu? mă, te dai pe dale, da. Ok, atunci mă bag la minat. Stai că mă dăm așa să ne facem aici la Da, eu gură. nu mai am să mă joc. În gură. Ce zici, mă? Bă, ce vorbești, mă, acolo? E Vrei tare. să mă dă date-ul tău și taci. Stiane, vezi că ăsta o să farmeze foarte mult. Ce vrei, mă? Bă, asta. Ce a zis? A zis că îți pe picioarele, că ești prea bătrân. Ia deja. Mă, dacă suntem pe canalul ăsta, n-am văzut niciodată. Ce-am mai văzut în centru când au deschis Omnia? Ah. Mai știi tu fotbal, mă, de vrei tu să mai ierba? Băi, restul că suntem aici, nu vreți să mergem la fotbal. Mamă, Ce zici, ce mă? abordări de-astea. Decât suntem aici, nu vreți să mergem la... Da, mă, deci că mergem la fotbal. Gata, o luăm pe aici, pe jos, pe sus. Păi eu știu. Mergem, mă, vineri zi. Da, mă, cum? A, mă, lasă-mă cu n-am cum, că știu eu vorba asta, n-am cum, știu, Dori. Eu, Ce are de făcut? Și eu o știu. Da, mă, dacă nu știi spate, cumva e cel mai că să zică că doarme și el să juca lor. alea, mă. Bă, ce, mă? Ce faci, Alex? Nu e acasă și el să juca lor. Ia acasă. Da, doarme, m-a zis. Și doarme și nu e acasă. Minte, mă. Doarme și când îl trai, Zic, stale să vă spun că nu e acasă, stai așa. cam așa era. Mergem, mă, vineri. Bă, Mihai, tu poți? Nu vin, mă. Mihai, Degeaba, mă, băgă pițe, că dacă ne ducem doar doi... Mihai, Cătălin. Vezi tu ce mai pe canal. Adu-tu. Inventează vreo 3 până vineri. Mai inventează. Mai găsim oameni. Termină-te, mă, nu mergem în... Este un magic. Cine, E mă? scor magic. Băi, vezi că sunt renumit aici. Da. Ce te știu eu și cât. Ce? Ce te mai știm eu și cât. Hai, mă, mergem bine la fotbal. Vin, mă. Bun, lasă-mă. bravo. Dar măcar de ce nu vin, mă? Că vreau și eu să Am știu, vreau. treabă, n-auzi. Dar ce treabă, mă? Ocupat. Doarme. Ce ai, uite? Zi, mă, Își treabă. își aranjează visurile, mă. Nu spuneți mie de el, că eu îl cunosc mai bine. Clar. Nu poți să te Hai, când. bă, mă cam doare piciorul, una. Când zice mă cam doare piciorul, doarme. Când zice am treabă, joacă. Nu, nu, nu. Niciodată. Ai făcut o broadă așa? Eu. Unde ești, mă, Denis? Păi vezi că și noi îl chemasem într-o zi, îl chemasem Cătălin pe afară și zicem, are picioare. Sunt la domiciliu. Vezi că sunt Păi și Ăla. ce va Am greșit? zis că e acasă, mă, mir. Ia zic. Asta ești tu, stai. Haide, bă! Lasă-mă cu vrăjeala asta, că a mers înainte. S-a dus. Se poate. Până acum n-ai fi zis. Te-ai găsit acum că Nu începi. până acum, mă, că dacă n-am mai avut timp, am fost... Ia. A fost cu Bibi, mă, ăștia. La date, mă. A fost cu Dagica pe asta, na, ce vrei? Ah, dar nu merge. Fiecare cu pat. Păi da, Bani, exact, trebuie să cu dai- posibilități. Anu, mă. Erau branți pe tine. Ia vezi. Ce? Că vine Graves aici. Te joci FIFA, mă? Nu, mă, nu. E meci, mă. Băi, panorama. Pleacă România. Ce joci FIFA? Dacă România, mă. Eu sunt pe ăsta, n-are treabă, mă. E, ce ăsta mai joc și m-am părăsit. Ceau, mă. Hai, ceau, bă. Hai că nu vin bine. Vezi că e Graves. Ascultă. Haide, mă, bună ziule. Nu-i face de astea. Sună-l, mă, de dimineață, bate-ți pladă. Atâta. Asta zice el la 5 și un sfert dimineață. Mă trezesc numai să-l trezesc pe el. Când? Mâine la 5 jumate dimineața. Trebuie. Am abătut zaia la ăștia. Oh. Ai auzit de modul nu deranjați? Cred că ai auzit tu de pe neașteptare, ce te sun? Te sun la un telefon.
Telefon. Mamă, De mai chiar bine că e la 2 pași de tine, ești nebun. N-auzi? Ah. Mai bine că E ăsta. ok. Intru pe tel pe spate. Aici. Îi bate în geam. Îi bate în geam. Fac ce făceai, Dori? Ai auzit? Bine, Cezar, bravo. Ai auzit? Ce? Ce Hă? mai găsit să știi? Bravo, mă, Cezar. Am zis. Bravo cât. Ce mai găsit să știi? Te aștept ca întotdeauna. Murea? Da, ok, fie. Dragon, vă rog. Stai o secundă, ho, să mă ferm. Dar ce vă jucați, mă? League of Legends. Lol. Uite-te pe live la mine. Mă bate Timul. E serios. Ia vezi, mă, Real, dracu, Timul, jegos. ia vezi, bă, aici. Urât campioane, pot să-l supăr. Stai că am făcut prostii. Eu nu supăr echipa lor. Ia vezi, bă, aici. Mamă, te bate dragonul, Bigu. Te sunt magii, mă, și eu aici. Iartă-mă pe mine. Stai, bă, bigule, te ajut, bă. Gata, am ieșit, ce să mai... Iartă-mă pe mine. Aoleu. Ce ți-a Bigule, te picat, mă? ajut, bă. Mam. A, l-a luat, mă. N-auzi, mă? Ha? Ce ți-a picat? Băi, aceea mai taci. Da. Jace. Fai. La mine vedeți content, bă, cu aia, nu la alții. La mine, mă, că eu mi se mișcă live-ul ca lume mie. Vezi că eu am inițiat Jace în România. Nu se zica nimeni cum am jucat ce. Vezi că... Eu l-am adus unde e. El a pus în funcțiune prima dată. Ui. Eu l-am pus în funcțiune, l-am scos de la praf. Nu se zica nimeni, n-a auzit nimeni de el. Ia vezi ce am găsit, bă! Shaft! Ce, mă? Mamă, Opa! Bă, simpatic de aia ca lei, bă, dar după aia Toți să duci. trei pe mine, coaie, picule! Să merită să... Nu! Și să ia pe mine, a dat și Nu, te rog. nasul, a dat și căcatul ăla. Bă, să mă piși și pe mine de pânză. Una. Bă, m-am prins în pânză și trage un sniper. Ăsta, scheletul pe mine. Sniper. Sniper! Ce faci, mă, Dori? Nu. Cice, horror, sniper. Deja că se cum se vede așa lumina la tine? Da, deci Ai complimentat. Stai să știu de unde am venit. Nu mai am întors. Și nu vede, se vede. Bă, ce am zis că îmi rupe gura. Deci de aici am venit. Hai mă să vedem ce e în șapte ăsta, sper să nu mor. Că te gândeai să dai pe surac acasă. Ca aia viața înapoi nu prea are cum să facă. Hai că eu cred că mă duc acasă cu totul. Ce e ăsta cu verde așa, bă? Ah, ciclatule. Păi taci de Ia să gură. iau să văd ce e. A, nu e nimic, ok. Deci pe aici. Oh. Vede cum vină pe el acolo. Mă nimerești? Asta e serios. Da. Nu pot să cred, coaie! Mă cac pe el de A, l-am nimerit pe ăla de pe mid, am Ce crezut pe că... el? Ce bă, a plecat Messi. Băieți, am găsit și spawner la mine aici, dacă vreți. Păi așa e. Hai mor, mă, dar ce mor, nu mor. Vă zic imediat de ce. E de pe Ianjen, bă, e bun? Băi, ce mici de ăla, băi, frate, bă. De ce, mă? Aoleu. În primul rând zici la mama naibii. Eu aștept pe Naiha. Fuck. De ce, mă? Lasă la mine Și au deja de la de schelete. Nu, ce să faci? de schelete au? Ăștia dau cei mai mult XP, mă. N-are Pe te Ianjen. Nu poți să faci Ce cred. cred cel mai mare XP. Aoleu, am zis că iau până să plec și am uitat. De schelete nu, sunt cei mai buni, mă. Da, mă. Cine criminal să mai zici. Bă, eu sper să știu să mă mai întorc. Aia mă interesează. Nu te vezi la cioban? Ce bună e. Uitați-vă, campion. Ia că plec de aici. Place timul ăsta, gata. Ia să vedem ei Canon la Cristinele. Nu, la petard. A pierdut, știam. Trebuia să dai eu, bă, și tu că-l bai. Învață-te să te folosești controlul, mă. Nu mai da cu mouse. Bă, dar ce vă jucați? Mă joc Minecraft. Eu mă joc LOL. Cred că o să vrea campioni, eu știu. Mamă, se joacă ei toate jocurile. Eu mă joc pe aia de Te joci, mă? lumini. Da. Îmi place fi să-mi bat picioarele. Clar. Bun flash. Bun flash, era bun flash. Ei, dacă l-ai bătut, mă duc bot. Unde ți mă Și mai... dau dive.
Mamă, Îi dau ce dive. mecanici pe Jace. Gata, hai să-l omorâm. Știi, bossule, că e greu. Ce-a făcut, mă? Crede-mă. Știu că A e dat greu. vreo chiuie de la cancer Că a sau? fost întotdeauna. Ce-a? Ce drept e că am dat review. Ce dăm A dive peste uitat ăla? când... A uitat când zicea, șefule, hai să băgăm Ai un ex. crescut. Jucăm. Ai crescut de mine. Coaie, unde e realul ăla? Este că avem mort. La mine Graze. Băieți, Ai Vin, auzit, mă, bă. bine? Dă-i în el, nu mai fugi. Mai ești pasiv. A, ești pusiv. Auzi, mă, Vițane, Nu. Ce? zic bine. Ce două. Ce ai zis? Ops. Ce, hai, cheșule, să băgăm un Nexus Blitz. Faci mie. Au fost și vremuri de-astea. Băgăm un Gin Varus. Oh, a intrat unul Dariu. Salut, salut. Ca s-a pus Ce? pe mult. Cum? Că v-am zis salut, nu mâncavați dacă nu m-ați auzit. Păi nu, că era muzică și Nu vreau. așa că... Și aici te uiți mai încet. Bă, ce fac, mă, băgam... Bă, am dat troll acolo, stii idiot. Modul-te... Am dat flash, credeam că dă Q. Modul-te... Ia uite-mă. N-am murit, mă, băgam aici. E chiura n-a fac cu mine. Chiar de ce eu dau acum. Și că îl tragi Andrei din greșeală. Baby, you live in the Da, world, da, you live in Ce dată mai din greșeală? Cred că am mai găsit un spawner, bă. Sau e același? A, e același. Ok. Așa, ia să vedem. Bă, de unde m-am venit? Pe drum. Nu știu unde să mă duc, bă, să mă explorez. Agios. Ce poți să găsești ce Pădurea. mai Să tare faci dragon. în de-asta? Fortress. N-am murit, mă, sclavă. Să-mi FF Fortress? sau... Cum arată, ca să știu, cu lanțuri Hai de să dăm prefer să mai dăm un meci. Nu știu, templuri de-alea de... Hai să vedem dacă lăsat, nu l-am asta lăsat. sau... Poate e o sabie Hai de piatră, că- mă, și mi se sparge. FF. Haide, haide, yes! Ieșiți la Opa, seara, bă. mamă, e full de fier. Da, Mamă, mă încălțește un creeper. da. Bună. Să dai mai de unul. Vrei să vii să dau dive, că altceva n-are rost. Dă-i drumul de aici, că te sparg. Exploda, mă, nu ce cred. are mă scutulerul ăla în pișoară și pe... Ce are, mă? La ciori. Știți că scutulerul fuge de voi dacă Ăsta mai face live-uri, mă, Bambecă. Ce, mă? Nu te fac heraldul, bibule. Ce a zis, mă? The Bombec. Am ce panaram. Da. Vai. Să ne mai ai, mă, Instagram? Și ce ai cu? Nu mai am, mă, de la Revoluție. Fii serios. Care vii tu la un aram? Nu, nu vin. Păi, dai, te-am mare cât să Bă, ai. nu găsesc nimic în șapte ăsta, mă, cred că ies afară, e cam... Bă, are un chesăm pe aici, dar nu mă bagă înăuntru. Deci că 2 zile. Am urcat și ea. Și-mi țin eu minte, poate mă întorc aici vreodată. Da. E lângă mine aici, nu mi-am dat seama când m-am deschis. It's fucking Bă, m-am annoying. pierdut. A, vine creeper-ul. Și mi se sparge sabia, bineînțeles. Mă, cum explodează? O întrebare, de ce n-a spart nimic? Nu trebuia să-l pui să-mi bag până la gura ta, bibule. Asta e acum, ce să fac? Pierde jumătate HP pe un căcat de... Ia uite, Bitch. dădeam 2 turne la... Ce Da. te joci, mă? Ce? Eu dă-l pe ăsta, ce animal ești! Mă, e prea sultanul. Nu trebuie să dai dublu bă, că ți-o la HP. Kirches, Ce mă râgă în asta rău. știe, mă, comentatorul ăsta. Aici, la mine, la Nu mine. știu eu? unde mă întorc. Vino cu Cum vino ești tu, aici? făcă-te. Ești până la sub. Bă, m-am pierdut aici, bă. A, nu mai aveam scot. Queen. N-aram, Cine se mă, joacă și eu. Queen?
A, gata, m-am O, găsit. bune. Bravo, că... Asta, bigule, na, am... E ok. Puteam să-ți dau hiu, dar nu știu. Mă duc, stai o secundă. Catarina mă jugat, am. Du-te de aici, Clar. poți să... Ce campion. Trebuia să iau... Bă, ce e asta, bă? Ce animal e asta, bă? Capra, mă? Sau ce e? Până asta, așa cu aripi. Șupârlă cu Aia dă aripi. zboară, mă, și e noapte? Nu mă ia în peștere, uite, îi fac poză. Lilia, coaie. Mai bun decât subigă. Băi, și prostii, Liliacu de când s-a inventat Minecraft-ul. Nu e Nu Lilian, e chiar de când s-a Așa e. inventat N-aveam Minecraft. cum să fie, eu am crezut că zici de alea, dar am dat eu cu Cezar în seara aia de... Ia chișoare pe goală. Nu pot să fac poză, că nu mă las. Auzi, bă? Da. Lilia chișoare, ce cu aripi. Nu, bă, nu. Așa am zis. Nu, Chiar. un căcat de ăsta de... E maroniu, Da, așa. Are ochii în părți, cum s-ar zice. Ia, coaie, ești prost. Ce, mă? Nu e, mă, e pește, mă? Da, mă, e un fel de protește pe apă. Da, mă, pește, Axelot da, ăla, da. mă. Axelot, da. Ăla după Discord. A, dă-la e, mă. Așa urât. Zice, Bigule, nu da. ți-l fură, am stai Păi liniștit. e, nu, Asta așa. mă, nu, bă, vreau să Cristina, fac Axelot surlă ăla cu poți să ți-l faci și pet sau ceva? Da, poți să le cu găleata. Cristinele, dă-i ultima pe ăla, dă-i ultima pe ăla, dă-i ultima pe ăla. Dă-i Șupârlă cu aripi să moară, frate. Păi are aripi. Aștept-mă, Cristina, Auzi melodia asta forță. Ten, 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 ten. Bagă-te că le rup dă-te gura. spate, Cristina, ma. Da, pe suraca trebuie să mor. E proastă rău. Mai e mai bine că mă las seara. Păi să-mi bag. Mamă, ce... Băi, trebuie să mai stați pe tot care ăla trebuie să dă stacă. Mamă, ce cancere, Jinx Nici cu eu n-am lui. putut să-l bat. Cine a fost pe tău? Știu. Cristinel. Ce bă, bune. Are 300 de stacuri, totuși aici. Da, că era Gabi, aveam vreo 800 până acum. Nu e, dar n-am putut să-l bat și a făcut prea mult la și pe căcat mai și pe la Redivine, nu s-a mă făcut în mai ăla de căcat. E cel mai slab vechi. A, și Cristinel nu și-a luat. Dacă nu știi ce faci pe Israel, eu știu. Ce am făcut, mă? Cristinele, și ce trebuia să ții, mă, tu? Ți-am mai explicat ție ce înseamnă Grievous Wounds? Nu știu ce e ăla. Deci, atent. Scrie acolo pe... Hai, că acum saci. Bigule, nu te bate, că te bate. Trebuie să vin și eu. Stai că vin și eu. Cristina, du-te pe el, du-te pe el, du-te, bate-te acolo. Bate-ți-vă acolo. Bate-te, Bigule, nu mai fugi, bate-te Pușcă-te. că-l duci unde nu trebuie. Da, te ce? spate. Bate-te, că de-aia am Dă-te venit spate. aici. Dă-ți viteză, poți să dai viteză. Deci, Cristinele, te apasă pe push și scrie Torn. Și ăsta e acolo, Torn, da? Da. Pe ăla, Bramble, vezi tu, mă, vrei să zici tu. Da, e, Bine. Bramble vestul ăla dă Grievous Wounds. Bă, mai e și execuționerul și pe Oblivion. Ia uitați-vă, campion. Aia la aia se referă prin grivie să începe. Doamne, ferește, spare. Le scade feeling-ul. Bă, poți să închizi Am și serverul. ultimata mea întreabă cu viață. Cât e, mă? E 0-0 la pauză. Închizi serverul? La iau? Da, îl închizi. Ia, mă, să intru și eu aici pe live. Și să joacă lumea, gata. Nu mă duc și eu la România. R. Pierd oricum. Bravo, mă. Atât. Nu, nu trebuie să cam plus. Îl bate și pe ăla. N-are mană. Nu-l bate pe ăla. N-are mană. L-am prins până la țeapă drept. Dacă ar avea, nu-l bate pe ăla. Îl bate, mă, că-i dă kite. Mhm. E, ești mort. E GG. Nu știu să-i dai slow. Ce ultă. Frăct. Mamă, i-a dat-o. Ești cam aventuros, bă. Poftim? Ești cam aventuros. Da, n-am... Aventurez aici, vănești. Da, Asta e aici. am fost greedy. Cine vine? Da, e... Că-ți dă... Nu-ți dă... Nasul ăla cam poate să îi care. Nu-i care un are cum. Îi faci kite prea ușor. Îi dau eu polimorf. Păi Da, dacă nu tu zic. ți-ai itemul ăsta, normal că n-ai... E. Și-a făcut lui Panteon, bă, că l-am mâncat. Păi acum l-am făcut, mă. Da, mă, dar trebuie să ții ăla de anti-healing. Da, mă, trebuie să ții morta numai bine. În fine, nu. Adică nu trebuia să iei armor pen, Dar pentru cine nu ai armor pen? Pa. Uite-te ce campion. Dă-ți ulta. Vezi mă, multa să scapă. Ah, să mor. Cristinel, dă... Sănătate! Nu, mersi. Păi, Când da, ai ai auzit de dreptate. ulta, la ce te referi? La ce te gândeai? Păi să dau ulta, n-am dat ulta. Să Să scapi. scapi.
Ca pe Warwick. Arcan, trebuie să-l batem până astăzi ăla. Mihai, de ce Dă-i trolezi? lăsa repede. Da, cât panorama. Am dat misclick cu aia, m-am păsat pe peretele ăla și mi s-a întors campionul înapoi. Bă, ce font e ăsta, mă? E pe Ce nou. frumos e fontul ăsta de români. Da, e mai spațios, aia e singura diferență. Păi dimpotrivă că e mai Hai strâns să și putem mai că ea tare. dus. Uite, mai dai puțin de meci. S-a dat bază real. Ce frumos e. Nu știa și eu. Ce s-a dragon? Că tu, mătii. Ți-ai dat ceva. Poate îți dă la ulta deja. Bă, e bine, dar nu pot Bă, să... bă. Bă, o să-și dea ulta. Clasic. Du-te în bază, du-te în bază. Că o să-și dea ulta, cred că. Pe ăla. Nu, cred că și da. Nu știu că l-a văzut. Bă, la dragon trebuie să veniți. Păi vin, că vin, dar vin și ea. Suntem cu unde sare. Mamă. Dar mergi pe jos. Ai grijă că să desera tot pe tine, că te-am văzut. Stai ușor, stai ușor. A, dă după dragon. Câtă fușcă-i nasul acolo. Aaa, l-au luat. Și Pot să mă bag cum aleargă nasul. Măcar ați supraviețuit, e ok. Real că este realul ăla împulțit. Stai că vin. Fără în bot, Mihai, ai grijă. Mamă, dacă mai dădea una... Eram gata. Rupe cu rana sus ăla și puteai așa mai și pe aici. Pune-le vin. bigule, scumul. Și-a dat flash-ul. Și-a dat și un ok. Aaaa, dacă a băgat ăla de Hai că-l bate, îl bate. Dă-i, vine polimorful, cătă. Da, e mort, bravo. Dă-i lui... Să-i dai eu. Vezi că dă lui... E pe tard, dacă crezi că își dă ultimată și merge. Bă... Da, e blue acolo. Și l-a făcut. El asta să și Ce ce animal, bă. Ia dați mai direct. Fii atent că scapă, nu cred. Hai, bigule. Scapă pe dracu. Hai, Mamă! Bă, piatră, bă, ce faci, mă? ce-am Bă, făcut, am crezut că că n-am văzut scapă, asta? bă. Nu scapă. Capul ăla de piatră. Dar ce build are, bă? Ce-am făcut? Bă, Pare- terminați aia, bă! Lasă-mă că a făcut bine Bramble Vest, acum termină solariul ăla și de aici. Păi să-l termine. Să faceți un Magic Resist? Mă, ce-ți faci, Frostfire? Eu îmi fac letă. Ce-a zis? Nu știu. Pastră. Mă, Astăzi. ce faci? Bemi Sander. Bigule, poți să și o blue. Crossfire. Forest Fire, că îți face gauntlet. Bigule, poți să și o blue. Real. Mersi. Nu știu să mi le lași, că sunt în urmă eu. Da. Bă, dar am nevoie, mamă, bă, dar am și nevoie. Păi eu nu ți-am luat nimic din asta ta. Ninja 2002, 202. Așa... Mini wine. Adică deja le dau așa. Că sunt ăia doi pe bot. Hai că batem ăștia găbiți. Trei sub pe top. Gata, eu deja eu sunt Master 7 Hai că e Catalina. bun. Bă, pușează mine, pușează. Eu sunt Veigar numărul 1, nu mă vedeți? Bravo, Căt. Dacă am dat la da filme, n-am treabă. Ia mor. Vezi, Cătăline, care e atac speed tău, mă, WO? Da. A, deci nu eu e scurt. mamă, dacă nu vine la pe mine degeaba. Că de-aia voiam să zic, de ce nu-i dai... Hai jos. De ce, de ce? M-am pișat pe el. Dar de fapt era WO. Și l-avea în culle. Și eu, bă. Cât tanchează eu la infect și la el la 4 secunde, uite-te, ești ce campion. Dar acum că eu dat buff. Cum așa? Ea nu l-avea atâta. Dă și... Dă-mă cu bazuca în el, dă-i cu bazuca în el, că dă Cristian ultimata dacă este Tu pe gura, bă. Cristian, ia dă-i ultimata. Nu, double. Bate. Ok, am prins 2. S-a băgat ăla lângă nasus. De spate prinde... Mamă, te băgați și tu ce zăre. Tu pe gura, băgam. Da, eu vreau să dau un Soraka. Ce?
Au. Eu am vrut să dau un suracă, că degeaba dădeam un asus. Își dădea Nu, ăla. ești foarte bine, Vigul, nu te mai la jungla, mă, pula, joacă.